Seamănă cu Rafael Nadal. Nadal? Da? Serios? A fost foarte... Când am primit această poză, da, am fost foarte mândru. Mă vedeți pe mine în spate acolo. Tu ești în dreapta. Exact, poziția arbitrilor de linie, da? Și cu Rafael Nadal, cu loviturile lui specifice. Faptul că am fost cu el pe teren, la 3 metri distanță de el, a însemnat un lucru foarte, foarte mare pentru mine. L-ai judecat pe Rafael Nadal. Uite, românul care i-a spus lui Rafael Nadal, dă-te mai încolo. La doar 7 ani a luat o decizie pe care mulți copii nici măcar nu o înțeleg la acea vârstă. A ales sportul. Nu știa pe atunci unde îl va duce acel drum. Nu știa că va ajunge pe terenurile celor mai importante turnee de tenis din România. Nu știa că va fi copil de mingi la Cupa Davis și la Romanian Open. Nu știa că peste ani va deveni arbitru de tenis și că va ajunge să fie recunoscut de drept cel mai bun arbitru român. Știa doar că îi place sportul. De multe ori viața nu este schimbată de o singură decizie luată la maturitate. Este schimbată de o alegere aparent mică, făcută atunci când nimeni nu bănuiește cât de importantă va deveni. Într-o perioadă în care mulți tineri nu știu ce drum să urmeze, ce meserie să aleagă sau ce pasiune merită să transforme într-un destin, povestea lui Paul Stoicescu este dovada că o decizie luată în momentul potrivit poate deschide uși pe care nu le poți imagina. Cum ajunge un copil care intră pentru prima dată pe un teren de tenis să devină cel mai bun din domeniul său? Ce sacrificii presupune performanța și cum îți dai seama că pasiunea pe care o ai astăzi poate deveni profesia de mâine? Ei bine, vă invit să descoperim povestea impresionantă a lui Paul Stoicescu și cum a ajuns de la copilul de mingi la profesionistul care astăzi antrenează antrenori. Pe Paul Stoicescu l-ați mai văzut la televizorul sau la televizoarele din România, îl găsiți inclusiv pe internet vorbind despre sport, despre beneficii, despre mișcare, despre cum ar trebui făcute niște antrenamente în mod corect. Astăzi însă îl veți vedea vorbind despre povestea sa, despre cum a ajuns aici, să fie cunoscut, să facă aceste lucruri pentru oameni și anume să antreneze antrenori, cum ziceam eu. Am bucuria și onoarea să-i spun bun venit în platoul emisiunii Decizia lui Paul Stoicescu. Bine ai venit, Paul! Te salut, Alex! Mersi pentru invitație! Îți mulțumesc că ai acceptat această invitație, pentru că eu cred că este esențial ca oamenii să cunoască povestea ta și mai ales copiii sau părinții copiilor care se întreabă: al meu s-a dus la fotbal, o să piardă, o să bată mingea pe teren, sau la tenis, pierde vară, cu cartea, ce facem? Că învățăm, să avem diplome. Nu-i rău, dar s-ar putea să fie o decizie care să deschidă niște drumuri așa cum ți-au deschis ție. Bineînțeles, nu contează sportul atâta timp cât copilul are o disciplină, știe că are antrenamente dimineață, știe că trebuie să mănânce acel fel de mâncare, știe că trebuie să bea 2-3 litri de apă, știe că trebuie să se ducă la culcare la ora 9-10. Această disciplină poate pe moment este dureroasă, în ghilimele, dar mai târziu în viață sigur o să aibă un cuvânt de spus. Paul, aș vrea să mergem direct la momentul la care tu ai luat această decizie. Aveai 7 ani, mi-ai povestit. Îți aduce aminte cum era atunci? Dacă te-ai putea întoarce un minut la băiatul de 7 ani care urma să intre pe terenul de tenis, pentru prima dată poate, ce îi spune? Bravo pentru decizia luată. Țin minte, m-a dus tatăl meu în stadionul Ghencea, m-a plimbat pe la toate sporturile, m-a dus să văd un pic și terenul de rugby, și terenul de fotbal, un pic pe la scrimă, tot ce e în complex, că încă mai sunt majoritatea sporturilor acolo. Și la un moment dat am ajuns și la tenis și am văzut, tot vedeam mingea aia galbenă plimbându-se dintr-o parte în alta. Auzeam și sunetul mingi. Eram micuț, cum ai zis și tu, aveam 7 ani. Și pur și simplu, nu știu, intuiția m-a oprit acolo. Am zis, hai să încercăm tenis. După aceea s-a luat legătura cu un antrenor de acolo din clubul sportiv, Aurel îl cheamă și căruia îi mulțumesc cu această ocazie. El a fost primul meu antrenor. Țin minte că erau mai multe terenuri așa în linie la Steaua și el era pe terenul numărul
5-6, ceva de genul. Un teren de zgură, portocaliu, poate mai uscat sau mai umed, nu contează asta, pentru că terenurile se udă vara, în special cele de zgură. Dar acel sunet al mingii, da, mă făcea mereu să tresar. Și ușor, ușor am început să iau lecții de tenis. Deci într-o vară am început, nu mai țin minte exact luna, dar era vară și am petrecut la clubul sportiv Steaua, am petrecut până pe la vârsta de 14 ani. Practic ai stat aproximativ 7 ani acolo, da. la tenis la Steaua. Acolo am petrecut timpul, după aceea Aurel a plecat în străinătate și am fost transferat la alt antrenor, dar pot spune că copilăria mea acolo a fost. Și după aceea, bineînțeles, după vârsta de 14 ani. Dar copilăria mea acolo a fost. Iarna se dădeau jos stâlpii de la terenul de tenis, era zăpadă, se organizau meciuri de fotbal între noi, eram o comunitate, se intra înăuntru, într-o mică cabană unde aveam ceaiuri, se juca tenis de masă, era o atmosferă fantastică. Și, practic, asta a marcat într-un fel copilăria ta, așa cum astăzi multe copilării din România sunt marcate de trenduri pe TikTok, de adicții, poate, în zone mai puțin sănătoase? Gândește-te că copiii de vârsta mea sau colegii de la școală îi vedeam stând în fața blocului, spărgând semințe, bând o sticlă de cola și vorbind diverse. Eu, în timpul ăla, eram pe terenul de tenis 2-3 ore, da? Învățând o tehnică nouă, învățând o tactică nouă, descoperindu-mi curajul. Mi-ar fi plăcut să fiu mai curajos pe terenul de tenis, dar uite că dorința asta de a avea mai mult curaj, cred că a ajuns acum la vârsta adultă. Avem și câteva imagini și o să îi rog pe colegii din regie să afișăm acele imagini de când tu erai la tenis și, nu știu, cred că aici deja trecuse ceva timp. Aici, da. Aici eram deja la arenele BNR, trecusem de perioada de la clubul sportiv Steaua, eram pe terenurile din spate, da, frumosul serviciu cu racheta Wilson. Practic, după ce a plecat Aurel și după ce s-au terminat cei 7 ani ai tăi acolo, tu ai făcut o mișcare, o mutare în viața ta, ai mai luat o decizie, dar n-ai ieșit din lumea sportului. Ai făcut ceva. Ca și până acum, parcă ceva m-a ținut acolo. Nu știu, obiceiurile sănătoase, obiceiuri care se regăsesc și acum. M-au ținut în lumea sportului. Am mutat doar locația, doar clubul, unde, bineînțeles, au apărut alte decizii importante, au apărut alte obiceiuri sănătoase, copilăria a continuat, dar s-au deschis multe uși acolo. Până să trecem la partea aceea, a doua parte, noi am stabilit că avem practic 3 părți ale poveștii tale. Cea în care tu te-ai apucat de tenis, o să vedem ulterior ce s-a întâmplat cu cariera ta și acest parcurs al tău, dar până atunci, hai să rămânem la această perioadă, pentru că aș vrea să ne spui cum ți-a influențat copilăria, cum ți-au influențat alegerile din copilărie. 7-14 ani este o perioadă în care facem totuși alegeri în privința liceului, nu? Clar, da. În privința prieteniilor. Sunt câteva alegeri importante, anturajul și așa mai departe. Simți că acest drum pe care l-ai ales al sportului, sportul alb, parcă, sau cum se zice, da? Poate că nu e chiar fotbal sau poate că nu este neapărat corectă o comparație. Hai să vorbim despre sport în general. Crezi că această decizie ți-a schimbat cumva copilăria și ți-a marcat-o într-un sens pozitiv, neutru sau negativ? Tind să spun că clar e vorba de multe aspecte, e vorba de multe aspecte pozitive în job, în relațiile cu ceilalți oameni, în familie. Întotdeauna am vrut și sunt într-un loc unde oamenii se respectă. În primul rând în tenis,
tu trebuie să-ți respecti adversarul. Da? E o luptă cu tine însuți, da? Dar îți respecti adversarul. Și la fel și ca și în viață, ca și în job, ca și în familie, ca și în relațiile personale. La fel cu prietenii. Întotdeauna mi-am dorit să fiu în jurul unor oameni care știu ce e respectul, care știu ce înseamnă adevărul, care știu ce e viața sau vor să lupte pentru cei mai buni în viață, oameni cu viziune, oameni cu disciplină, oameni care au ceva de spus în societate și în această viață. Și cred că fără acei ani cu tenisul, la început de drum, cred că deciziile ar fi fost un pic altfel, m-ar fi construit altfel. Dar spune, am două întrebări. Poți să răspunzi la ambele sau la care vrei dintre ele. Te-au susținut ai tăi în chestiunea asta? Adică au investit la modul, da, nicio problemă, îți luăm echipamentul de care ai nevoie, fără nicio problemă? Sau ai simțit la un moment dat că ai tras singur? Asta e prima întrebare. Și a doua întrebare, ai vrut vreodată, copilul acela de 7-14 ani, Paul acela, a vrut vreodată să renunțe? I s-a părut poate prea greu? Poate, da, totuși copilăria, hai să ne bucurăm de ea, să stăm la antrenamente zilnic, să... Mă bucur că întrebi asta, pentru că e un paradox. Maica-mea m-a susținut, taică-miu m-a susținut, m-a dus la sportul alb, cum ai zis și tu, dar nu cred că a știut cum să mă susțină în cel mai bun mod posibil. Taică-miu, vorbesc la trecut despre el, pentru că din păcate nu mai este, avea o fire foarte vulcanică. Avea, cred că, niște frustrări, avea niște neîmpliniri pe care a vrut să le vadă în mine. Și fiind așa ca un perete în fața ochilor lui, nu era un proces limpede și atunci uneori se exagera. Și nu de puține ori, poate nu am mers cu cea mai mare plăcere la antrenament sau la un meci de tenis. Eram destul de anxios din cauza asta. Adică, vezi tu, el m-a dus la tenis și mi-a pus racheta în mână și mi-a dat șansa mai târziu, dar tot el cumva mi-a adus și unele zile mai puțin plăcute. Îmi scap acum și încerc să găsesc numele. Gata, am găsit-o. Serena și Sloane Williams, cele două fetițe. Ai văzut filmul? Este un film în care se vorbește despre cum tatăl lor a avut această dorință, povestea lor este impresionantă, a avut această dorință ca ele să devină tenismene, să joace tenis la un nivel foarte mare și s-a împlinit acea dorință, însă a fost mult de muncă. La acel film m-am gândit în momentul în care te-am întrebat asta. Și tu cum crezi? Acum, lăsând un pic, facem o scurtă acoladă în povestea ta. Pentru părinții care cred în sport și își susțin copiii, care crezi că este cea mai bună manieră? Ca unul care acum tu ești antrenor în sport, care crezi că este cea mai bună manieră de a-ți susține copilul în sportul pe care și l-a ales? În primul rând, trebuie să-și lase copilul să aleagă. Să aleagă orice sport, să aleagă dacă vrea să-l practice sau nu. Să îi se explice avantajele și dezavantajele acelui sport, să vină cu experiența lui din spate de adult și să explice beneficiile practicării unui sport. Disciplină și tot ce înseamnă... Disciplină și tot ce intră la pachet cu sportul respectiv. Dar, în primul rând, copilul trebuie să se ducă cu pasiune, trebuie să-i placă ceea ce face. Că se duce la tenis, la fotbal, la hockey, trebuie să se ducă cu o plăcere, pentru că atunci o să aibă rezultate mai bune sau din ce în ce mai bune. La un moment dat, într-adevăr, intervine munca, intervine presiunea, în fiecare dimineață te trezești, amiază ai din nou antrenament, da? Intervine rutina și simți nevoia să ieși. Dar acum depinde cât de mult își dorește copilul respectiv și cât de bine îi poți insufla tu această viziune, această dorință, această oportunitate de a fi diferit față de ceilalți. Nu este un secret că tu ai veleități și în alte zone, în afara sportului. Ai fost la Masterchef, din câte știu, cochetezi bine de tot cu actoria. Te-ai gândit când ai ales sportul și în cei 7 ani pe atunci că o să rămâi în lumea asta, sau probabil te gândeai la o altă meserie, pentru că trebuie să recunoaștem, nu știu,
Pe vremea mea, să zic așa, existau 3-4 meserii. Magistrat, doctor, avocat, doctor, inginer și cred că cam astea erau. 3-4 meserii. Sportul nu era neapărat o meserie așa. Sportul nu era și nu e o meserie neapărat căutată atâta timp cât nu ești un sportiv de performanță, să te gândești că Așa poți să ai un trai și să ai niște venituri destul de stabile și de mari. Dar pur și simplu eu m-am condus de viață, m-am condus de ceea ce mă făcea pe mine fericit. Pentru că nu pot să spun că am avut câștiguri enorme. Dar acolo simțeam că este sufletul meu și acolo mă simțeam eu bine. Și am lăsat așa să meargă viața de la sine. Iar în liceu, la un moment dat, când a fost să iau hotărârea, nu m-am dus la liceu sportiv pentru că am avut o medie mare și adică Îți părea rău de ea. Și îmi părea rău de ea și nu vreau să mă înțeleagă lumea greșit, pentru că mai există, fac o mică paranteză, mai există ideea asta că sportivii nu sunt atât de deștepți, ca să mă exprim elegant, dar am preferat un liceu mai aproape de casă și unul un pic mai, nu știu, la momentul respectiv am considerat că comunitatea și oamenii de acolo sunt mai potriviți decât la liceul sportiv. Dar vorbind de cariera ta, apoi ai mers pe facultatea de Educație fizică și sport. Da? Sau sport și performanță motrică. Și știm că ai pregătire și în, să zicem așa, ariile conexe sportului, nutriție și alte câteva lucruri care țin de zona. E zona asta mare de sport și performanță motrică. După aceea am dorit să fac master în managementul activităților sportive. Îmi place leadership-ul, îmi place să inspir oameni și să-i ajut să devină din ce în ce mai buni. Și bineînțeles, după aceea, școala de antrenori și cu certificarea în fitness, în pregătire fizică și specializările conexe de stretching, TRX, BOSU, tot felul de accesorii din fitness. Ajungem imediat la asta, dragi prieteni. Povestea e faină, dar până să ajungem acolo, apropo, tu ai și pregătire în comunicare și jurnalism, dacă nu mă înșel, da? Iată ce un sportiv totuși face performanță și poate să facă și în zona teoretică. Dar până atunci, Paul, ai luat o decizie, ziceai că la 16 ani sau 14 ani, ai zis rămân pe terenul de tenis, dar nu într-o parte sau în alta, ci pe linie. Exact, la 16 ani, țin minte că a fost primul meu turneu de tenis ca arbitru de linie. Era o lume total nouă pentru mine, adică țin și acum minte, îmi bătea inima înainte să intru pe teren. Eram o echipă de 5, 7, respectiv 9 arbitri. Atunci, dacă era un meci oficial? Ți-aduce aminte? Erau meciuri oficiale, se numea Romanian BCR Open sau BCR Romanian Open, pentru că BCR era sponsorul principal. Știu că nu era Vodafone, era Connex. Pe vremea Conexul, dar să zicem mai multe nume, Vodafone, Orange, acum, Dialogul era pe atunci. În fine, da, era Conexul. Era Conexul pe vremea aia. Primeam tot felul de cadouri, de pungulițe, cu tot. Adică parcă am reînviat în perioada aia. Era ceva, o motivație fantastică. Noi primeam echipament din partea turneului. Și știu că dimineața, în fiecare zi, înainte să mergem la turneu, da, era o plăcere să pun șosetele alea noi, da, mirosul ăla de nou, și tricoul, și pantalonii, și trainingul. Adică era o mândrie. 16 ani, totuși. Participai la un meci oficial în România, așa se numea pe atunci, nu Romanian Open, BCR sau cum e? Da. Așa se numea pe atunci. Acum este Romanian Open. Acum este Năstase Țiriac Trophy, care din păcate nu mai este. Am impresia că de vreo 2-3 ani nu mai... de fapt, este, cred că greșesc, nu se mai ține tot la Arenele Belene Cotroceni, se ține la altă bază. I-au și mutat un pic data. La început, țin minte, era toamna. Uneori prindeam niște zile ploioase, era frig, eram înfrigurați. Dar cu toate astea, când eram în pauză, era comunitatea frumoasă, glumeam, râdeam, vorbeam, iar pe teren, cu linia fiecăruia, eram focusați și Cât a durat? Cât ai stat arbitru în
tenisul din România. În tenisul din România am stat până pe la vârsta de 25 de ani. Deci aproximativ 10 Practicându-l ani. full-time. Ai fost arbitru full-time? Full-time mi-am dorit, eu oricum, în viața de zi cu zi, întotdeauna îmi doresc, mi-am dorit și așa am și fost focusat pe o direcție. Am făcut arbitraj și am vrut să fiu doar cu arbitraj. Și ai devenit la un moment dat cel mai bun arbitru român de linie, dacă nu mă înșel? Nu, cel mai bun arbitru român, da. Cel mai bun arbitru din anume an, în 2016. 16 ai luat acest titlu. Acest titlu. Felicitări. Da. Mulțumesc. Ce înseamnă? Cum a fost pentru tine când ai primit titlul și să știi că ești cel mai bun arbitru de tenis din România? A fost un sentiment foarte plăcut, a fost un sentiment de împlinire. Mi-am zis mie însumi, uite că n-a fost în zadar toată perioada asta, toți anii ăștia. M-am ales cu ceva, m-am ales cu o recunoaștere și cu faptul că am făcut treabă bună și am contribuit la arbitrajul românesc. Practic, tu ai vrut să faci performanță în oriunde, în ce domeniu ai fost. Și văd acum câteva imagini, dacă ai putea să ne ajuți să înțelegem ce se întâmplă. Tu erai aici, asta este de la arenele BNR, nu? Exact, este arena centrală, este terenul central. Oamenii sunt, probabil este final de set, este între să ruleze seturi. un pic, rog colegii, să lase să ruleze imaginile. Aici seamănă cu Rafael Nadal. Nadal? Da? Serios? Am fost foarte, când am primit această poză, da, am fost foarte mândru, mă vedeți pe mine în spate acolo. Tu ești în dreapta. Exact, poziția arbitrilor de linie, da? Și cu Rafael Nadal, cu loviturile lui specifice. Aici sunt la costum, pentru că în Cupa Davis, da, există o rigoare destul de mare. Am impresia că ești președinte aici. Cine știe? Cine știe, da. Cine știe? Da, în scaun, am fost acolo la o Cupă Davis, Georgia, Finlanda. Dacă nu mă înșel, aici sunt la Geneva, în Elveția, la un turneu de 250 de puncte, da, masculin. Aici este trupa de final, da, echipa finală, în același loc, da, cu posterul cu Stan Wawrinka. La fiecare turneu avem câte un badge ca să ni se permită accesul și lumea să știe ce căutăm pe acolo. Probabil ai întâlnit oamenii ăștia mari, cum ar fi Rafael Nadal, cu toți ceilalți. Probabil ai o poză, ai un autograf, sper. Da, am. Aici, la fel, la noi în țară, da, la linie, acel semn e semnul de siguranță, adică mingea a fost aproape de linie, dar e în teren. Ok. Aici în Sankt Petersburg, în Rusia, în 2016, arbitru de linie. Și primul meu turneu, vedeți cât de slăbuți eram, da, și cât de copil eram, cu echipamentul aferent. Și aici cu un mare jucător croat de tenis, Goran Ivanisevic. Îți dai seama, vă dați seama, dragi ascultători, vă dați seama că noi probabil l-am văzut pe Paul la televizor, dar n-am știut povestea lui. Iată, aceasta este povestea lui Paul. Aici erai... Andrei, tot arbitru de linie, da? Echipamentul, țin minte că e specific, cu Andrei Pavel, tot așa, un fost mare jucător, prima rachetă a echipei noastre de Cupă Davis. Aici eram cam supărat, cred că mă gândeam că nu se mai termină meciul de tenis, la fel de la primul turneu de tenis, pe semicentral, țin minte. Îmi plăcea mult terenul semicentral, era cu vegetație, era umbră. Cred că uneori e obositor să stai în soare. Da, întrebarea este, mai faceți și mișcare, mai și alergați sau doar stați pe loc? Uneori e un pic de mișcare de la o linie la alta, atunci când echipa de arbitri este mică, adică 3-5 arbitri. Da? Și atunci există mișcare. Când e echipă mai mare, în special spre finale, sferturi, semifinale, finale, atunci fiecare arbitru e cu linia lui. Ce înseamnă, Paul, să fii cel mai bun arbitru? Pentru că, ok, la jucători înțelegem, la fotbal, spre exemplu, înțelegem. Domnule, s-a dus, a dat gol, s-au apărat, avem un jucător foarte bun, bravo, felicitări. Dar la arbitraj, adică, fac o mică paranteză, ai văzut de la Cupa Mondială, relativ recent, acel arbitru care încearcă să vorbească în engleză și el spune ce trebuie. Adică el săracul a spus cum a putut, dar a spus ce trebuie, a luat o decizie. Ce înseamnă, care sunt provocările arbitrajului și ce înseamnă să fii un arbitru bun, în special în jocul ăsta, în tenis?
punct important în a fi un arbitru de tenis de calitate este, în primul rând, să cunoști regulamentul jocului de tenis, să cunoști codul de conduită și să știi când și cum să-l aplici. Pentru că nu este întotdeauna negru pe alb. Oh. Există un regulament, dar nu e întotdeauna negru. Trebuie să ai, așa cum spun arbitrii, common sense. Bunul simț, cum i-am zice noi în România, adică e o lege nescrisă. Nu-l penalizezi dacă simți că nu a fost din vina lui acel obstacol sau acea incomodare. Vorbești un pic cu el, îi explici un pic ce trebuie să faci în următoarele 5 minute, ca el să poată să se redreseze, poate. Adică cumva să fie cum ai zis și tu, bunul simț și să existe o anticipare. Ești un fel de judecător. Un fel de judecător cu inteligență emoțională. Și trebuie să simți un pic jucătorii pe teren. Adică cred că asta e combinația cea mai bună la un arbitru de tenis. Este cunoașterea cu inteligența emoțională. Spune-mi, te rog, care a fost cel mai tare, cel mai impresionant pentru tine, important pentru tine meci pe care l-ai arbitrat și cum te-ai simțit atunci? Este cel de la Cupa Davis din Tbilisi, capitala Georgiei, cu Finlanda, unde a fost în scaun, unde a fost îmbrăcat la costum și unde... De acolo era poza? De acolo era poza. Așa. De acolo era poza în scaun. Iar al doilea aș putea spune cu Rafael Nadal, tot așa, poza de mai devreme, la linie de data asta, dar faptul că am fost cu el pe teren, la 3 metri distanță de el, a însemnat un lucru foarte, foarte mare pentru mine. L-ai judecat pe Rafael Nadal. Uite, românul care i-a spus lui Rafael Nadal, dă-te mai încolo. Paul, cum e să ajungi, și aici este o întrebare importantă care se referă în special la faptul că ai fost desemnat cel mai bun arbitru român. Mulți oameni visează să ajungă sus, iar tu ești și profesor de performanță. Spune-ne, cum este să atingi performanța pe care ți-ai propus-o și care crezi tu că ar trebui să fie acele elemente de care omul de rând, noi toți care te urmărim pe tine și ne uităm ca la un model, ar trebui să le aplicăm pentru a atinge performanța la locul de muncă, poate în educația copiilor, poate în, habar n-am, lucruri pe care noi ne le dorim să le facem top. Obiceiurile. Obiceiul e un cuvânt extrem de puternic. Obicei pe care l-am căpătat, cum ai zis tu mai devreme, probabil la 7, 8 ani, 9 ani, 10 ani cât am fost jucător de tenis. Adică acele mici decizii de a înfrunta adversarul, de a avea curaj pe teren de tenis, de a nu mă lăsa, acele mici decizii apar și acum, la vârsta adultă, și cred că obiceiul face ca un om să aibă succes pe plan personal, în carieră, în comunitate și așa mai departe. Obiceiul de a merge frecvent la mișcare fizică, obiceiul de a mânca sănătos, da? Obiceiul de a avea un somn de calitate. Întotdeauna le spun și cursanților, cei care vor să devină antrenori personali, imaginați-vă un om care intră într-o sală plină de oameni cu umerii aplicați înspre înainte, cu privirea în jos. Ce inspiră? Neîncredere, lipsă de autoritate, timiditate. Acum imaginați-vă unul care intră în sală, da, în orice sală, cu pieptul sus, cu umerii lăsați pe spate, cu privirea înainte, cu un timbru vocal clar, altfel. Totul se schimbă. Știe ce vrea și e capabil să se ducă până în pânzele albe pentru ceea ce își dorește el în viața asta. Ce învăț eu din povestea ta, Paul, este că nu doar decizia contează. Știi, când am creat această emisiune, ți-am spus deja și le spun tuturor, am creat-o pentru că eu cred că noi, oamenii, avem multe decizii de luat și trebuie să învățăm să le facem și să ne uităm la modele, la oameni care au luat decizii bune în viață. Pentru mine, Paul, ești un model și dacă aș putea da timp înapoi, mă mai întreabă unul ce ai schimbat. Nu prea ai schimbat mare lucru, dar uite, nu m-am apucat de sport la 7 ani. Aș fi vrut și ar fi trebuit să fac asta. Dar decizia mea a fost comoditatea și am greșit. Îi încurajez pe oameni să se apuce, pe copii în special să se apuce de sport. Nu e târziu, cred, nici acum. Însă, întrebarea este următoarea. Facem doar decizii sau le transformăm în obiceiuri? Cred că asta ai vrut tu și ne învață lecția ta. Că nu e suficientă decizia. Trebuie să transformi în obicei. Da. Poate uneori
pare ușor să iei o decizie, mai greu este să o menții. Cum și jucătorii de tenis. Poate e ușor să intri în top 10. După aceea mai greu este să te menții în top 10. Bun, și tu ai ajuns sus. Hai să mergem pe firul narrativ, pe povestea ta. Paul a ajuns top în 2016, erai cel mai bun antrenor de tenis din România și după aia ai luat o decizie. Nu știu dacă chiar în anul acela sau la un an când a venit decizia de a ieși din lumea tenisului. Cumva am ieșit din lumea tenisului ca jucător la 18 ani. Am zis că este suficient, trebuie multe resurse financiare, mentale, trebuie multe resurse pentru a continua cu sportul de performanță și am considerat că la momentul ăla că trebuie să ajung să câștig, să am propriul meu câștig. Și atunci am continuat cu arbitrajul. Dar vezi tu, ce m-a atras mult la arbitraj este că câștigam, dar simțeam și că trăiesc viața. Și sportul, și emoția sportului. Și emoția sportului, adică toate aplauzele alea în arenă, toate strigătele, se face pielea de găină, începe inima să bată tare, te gândești că urmează să servească la jucător și tu ești pe linie și ți se dilată pupila, simți tensiunea. Cred că de mic oricum mi-a plăcut adrenalina și acum cred că am dorința asta de a simți adrenalina. Și atunci mi-a plăcut că făceam un bănuț, dar în același timp simțeam că trăiesc viața, că timpul nu ne mai aduce nimeni înapoi. Așa. Adică toți avem un capăt de fir, dar trebuie să simțim că trăim viața la maxim. Și asta, în momentul acela, asta mi oferea arbitrajul. Și ai ajuns la top, da? Și apoi ai mers într-o altă zonă. Ai mers către fitness, către forță, către sală. Cred că oricine te vede își dă seama că ai muncit mult în sensul ăsta. De când te-ai apucat de sală? Începusem deja, țin minte, să fac abdomene, să fac flotări în casă, în dormitor, înainte de somn, pe la 21 de ani, ceva de genul. După aceea am fost pur și simplu un om care începuse antrenamentele în sală, până când la 25-26 de ani am luat hotărârea de a mă specializa în fitness și în pregătire fizică. Atunci am încheiat, am zis că e timpul să mă opresc cu arbitrajul. Altă decizie. Exact. A fost un click și am zis că e timpul să mă opresc pentru că simt că viața îmi poate oferi mai multe. Okay. Și m-am dus în direcția asta, în a ajuta oamenii, în a mă face util. Arnold Schwarzenegger în cartea lui are o vorbă foarte, foarte mișto: fii util, simte-te util. Atunci poți să simți că trăiești viața și că ai sufletul împlinit. Da? Fii util, că ești medic, că ești antrenor, că ești avocat, să simți că ajuți. Și în momentul acela am făcut schimbarea și mi-am luat certificarea de antrenor personal și instructor în fitness și am început ușor să bag nasul în zona asta. Ok, și de cât timp faci asta, ce faci acum mai exact? Acum exact sunt elite personal trainer, deci sunt un personal trainer din categoria elite în cadrul World Class România, da? Și formator în cadrul unei școli de fitness din București, formator însemnând că pregătesc viitorii antrenori pentru a profesa în direcția asta. Cum ți se pare ceea ce faci acum? Te împlinește? Ți se pare că a evoluat? A fost o decizie bună de a ieși din arbitraj și a merge în partea asta? Mi-e greu să zic, dar eu simt că a fost o decizie bună. De ce spun asta? Pentru că simt că am devenit mai înțelept, simt că am ajuns să cunosc oamenii mai bine, cunoscând oamenii mai bine, am ajuns să mă cunosc pe mine mai bine și să fac o introspecție mai mare în ceea ce mă privește. Și faptul că am ajuns să pregătesc persoane care vor să devină ceea ce sunt eu, mi se pare fantastic și mi se pare un lucru spre care ar trebui să tindă toată lumea. Înțeleg, nu toată lumea are skill-ul ăsta pedagogic, să vrea să aibă răbdarea asta, să pregătească. Dar mi se pare un lucru foarte, foarte frumos să știi că oamenii ăia după aceea au luat examenul și au devenit antrenori datorită echipei de la școala de fitness, echipă în care mă aflu și eu, bineînțeles.
Sunt multe cluburi în România, tu ai amintit unul dintre ele, cel la care lucrezi tu, dar știm că în majoritatea cluburilor de fitness, sală, cum zic băieții, te duci să faci sală, te duci să te antrenezi, există clase, există antrenori personali. Acum, întrebarea pe care aș vrea să ți-o adresez este cât de importantă este știința din spatele sportului. Pentru că în povestea pe care tu mi-ai spus-o foarte tare, te felicit pentru deciziile bune pe care le-ai luat, te felicit pentru faptul că le-ai transformat în obiceiuri, dar am observat un lucru, Paul, și o să-ți mărturisesc că te invidiez pentru asta, în sensul bun. Ai reușit ca să faci performanță și să-ți propui performanța în fiecare aspect, dar pare că nu ai mers așa după ureche. Pare că ești un tip citit, un tip care a stat să buchisească, să vadă cum, când mi-ai vorbit despre regulile arbitrajului de asemenea, când ai vorbit despre tenis, despre tehnică, despre mișcări, cumva te interesează și am observat asta că pui accent și contează destul de mult pentru tine partea asta de știință din spatele sportului. Cât de important este pentru cei care ne urmăresc acum, oameni care se gândesc să meargă la sală, să se apuce de sport, cât de important este ceea ce știe antrenorul personal să le ofere pentru, poate nu o sumă foarte mică, știi, că e un bănuț. Este vital ca antrenorul să fie pregătit. Și îi rog pe cei de acasă și din toată țara și din toată lumea să apeleze la un om care se pregătește în direcția asta, să aibă încredere în omul acela. Nu sunt oameni care n-au știut ce să facă cu viața lor și se gândesc, ok, mă fac și eu antrenor personal. Mi-au un tricou și le zic, uite, oprește-te, fă acum exerciții. O serie de genuflexiuni, facem niște flotări, facem niște stretching la final, rămâi pe bandă pentru sesiunea de cardio și pa, la revedere. A fi antrenor personal înseamnă mult mai mult de atât. În primul rând, trebuie să cunoști corpul uman, trebuie să cunoști anatomie, trebuie să cunoști fiziologie, trebuie să cunoști biomecanică, trebuie să cunoști skill-uri de comunicare, trebuie să cunoști sales, vânzări, personal training-ul față de preparatorii fizici care ei sunt angajați la un club și trebuie să livreze performanță. La noi în țară personal training-ul este un business. Cumva trebuie să-ți aduci tu clienții, să-ți faci un volum de clienți, să-ți faci o clientelă, să te duci într-o direcție, să te promovezi pe toate căile posibile. Ești ca psihologul, doar că pentru corp. Exact. Și uneori pentru minte, să știi. Serios? Da, foarte serios. Pentru că gândește-te că oamenii știu ce să facă, asta e amuzant. Vorbesc cu ei și ei știu ce să facă. Știu câte serii, știu câte repetări, știu câte grame de carbohidrat să mănânce pentru a slăbi, știu cât trebuie să doarmă, când trebuie să se culce. Dar ce le lipsește? Motivația și disciplina și de fapt ajungem din nou la obiceiuri. Le lipsesc obiceiurile astea. De ce te pui la masă și nu zici, ok, astăzi în loc de cartofi, da, mănânc legume la grătar? Sau astăzi, în loc de un fursec, un biscuit de seara, baton proteic. Un baton proteic sau un chefir sau ceva proteic, să fie proteic. Seara nu se recomandă carbohidrați și grăsimi, mai degrabă proteină. Ce le lipsește? Aici în spate e un mecanism. E un mecanism care la unii funcționează mai bine, la unii mai puțin bine. De aceea eu m-am specializat și în zona asta de behavioral coaching, din punct de vedere al comportamentelor, unde e multă psihologie. Ce înseamnă? Hai să o luăm pe românește, pentru că s-ar putea să furăm și noi un pic de la tine, nu te supăra. Dar povestea ta ne motivează și atunci, uite, eu, spre exemplu, am înțeles partea asta cu obiceiurile și când voi ajunge acasă, voi scrie 2 obiceiuri pe care vreau să le implementez de azi, pentru că asta este cheia. Nu decizia bună, ci obiceiul bun. Dar ce înseamnă behavioral coach sau cum ai spus? Behavioral se referă la comportamentul uman atunci când ești parte al unui proces de dezvoltare personală sau de atingere al unui obiectiv. Înseamnă mult să te cunoști pe tine însuți și să-ți dai seama unde greșești și unde ai putea face mai bine. Și cu ajutorul antrenorului poți ajunge la aceste lucruri. Gândește-te că e un pic ca la psiholog, ca la terapia cognitiv-comportamentală. Să fii conștient de ce gânduri îți vin în minte, de când îți vin în minte, de ce ți-au venit în minte gândurile alea, poate
se leagă din copilărie. Poate sunt niște obiceiuri înrădăcinate, bine rădăcinate. Adică, tu știi și psihologia, adică ești... un pic. Hai să vedem și câteva imagini. Îi rog pe colegi să ruleze al treilea calup de imagini. El este Paul Stoicescu, personal trainer. Iată, știe și înțelege cum e și cu sănătatea. Și ai ajuns, Paul, să mergi în zona asta pentru că, așa cum spuneam eu, cred că ești un om care iubește și știința, nu doar mișcarea. Spune-mi, te rog, care sunt reacțiile celor care vin la cursurile tale? Pentru că acum ești profesor cumva, da? Asta e, ca să înțeleagă oricine, tu ești profesor. Ce spun oamenii care vin la cursurile tale? Cum li se pare după ce descoperă universul ăsta al fitness-ului, al mișcării, al sportului? Unii dintre ei spun că se regăsesc în ceea ce fac și că se bucură foarte mult că au venit la cursul de fitness, că m-au cunoscut, că au cunoscut întreaga echipă și că chiar vor să meargă mai departe, că îi inspir, pentru că mie îmi place să dau, să-i ajut să devină cea mai bună versiune a lor. Și atunci îmi mulțumesc și se bucură că m-au cunoscut și că poate să se ducă cu ajutorul hinturilor mele, poate să se ducă în anumite direcții. Mai sunt 3 minuțele din emisiune și aș vrea să ne imaginăm, acum avem un elev de liceu, poate 14-13 ani, și vine la tine și te întreabă ce sfaturi îmi dai? Uite, tu ți-a urmărit povestea, a aflat că ești fericit cu deciziile pe care le-ai luat în viață, cu parcursul tău profesional, sportiv, cum vrei să-l numești, și vine și spune: Paul, spune-mi un pic câteva lucruri despre cum aș putea să fac eu povestea mea să fie una de succes ca a ta. Fii curajos, explorează și înainte de lucrurile pe care le vezi la exterior, uită-te la interior, uită-te înăuntrul tău, pornește cu fundația, exact ca la o casă, da? Și de aici, din interior, du-te spre exterior. Mai pun o întrebare. Observ că suntem într-o generație shortcut. Foarte mulți copii, foarte mulți tineri, generația asta Alpha, Z, nici nu știu cum se numește, când vin să se angajeze, vor venituri mari imediat. În carieră, dacă s-ar putea, să ajungă CEO imediat. Vrem să trăim viața pe repede înainte. Am văzut că la tine a fost 7 ani acolo, 10 ani dincolo, ușor, ușor. Ce poți spune despre consecvența în ceea ce înseamnă performanță? Asta e o întrebare pentru mine, sau pentru oamenii mai trecuți de 15 ani. Stai într-un loc care îți permite să visezi. Stai într-un loc sau rămâi în locul acela atâta timp cât tu te vezi și mai bine peste 5-10 ani. Da? Nu rămâne undeva unde nu ești respectat, nu rămâne undeva unde simți că nu ești util și că ești un pic dezorientat, aș putea spune. Adică mereu gândește-te la următorul pas. Gândește-te cum să fii tu cel mai bun, gândește-te cum poți să inspiri pe alții dacă ai talentul și dorința asta și lucrează pe toate planurile. Adică și fizic, și mental, și social, și personal. Absolut lucrează câte un pic pe toate planurile. Și sportul îți poate aduce multe avantaje și multe oportunități, multe ușițe în viață. În final, Paul, o întrebare, pentru că e ultimul minut. Spune-ne unde te mai putem vedea în sensul activității, pentru că mie mi-ai spus ceva despre actorie, ai mai luat o decizie scurt, cochetezi cu actoria? Cum e asta? Cochetez cu actoria. Interesant este că în liceu eram o persoană introvertă, eram timid, nici nu aveam treabă cu trupa de teatru a liceului, iar după aceea, de pe la 18 ani, așa am început să cochetez un pic cu actoria, în sensul că eram în figurație simplă la emisiuni, figurație specială la emisiuni și după aceea am început să mă dezvolt mai mult în direcția asta. La 30 de ani s-a creat un click. Știi că se zice că până în 30 de ani ești o persoană, după 30 de ani cumva reușești să te rupi de trecut, de familie, de copilărie și cumva o iei pe drumul tău. Maturizarea aia, da. Maturizarea. Paul, la mine îmi place să spun din Paul copilul, Paul adultul sau din Paul băiatul, Paul bărbatul.
Și atunci am început să particip și mai mult și să mă implic și mai mult în proiecte de televiziune, în teatru, în operă și am simțit de ce mi-a plăcut, și din nou revin la treaba asta, de ce mi-a plăcut așa mult, pentru că am simțit că devin mai bun și că încep să devin o persoană mai complexă, mai completă, cu o viziune mai mare, mai filozofică chiar. Și această treabă cu actoria m-a ajutat și mă ajută în continuare să înțeleg viața. Asta îmi place la nebunie. Ce tare, felicitări, că nu te oprești în a lua decizii și poate acum te-ai gândit și dacă aș da timpul înapoi, dacă aș fi ales actoria de la început, faci uneori lucrul ăsta să te gândești dacă aș fi schimbat, dacă tu acum ai dat timpul înapoi, alege din nou calea sportului? Ultima întrebare, promit, asta e gata. Da, S-a terminat lista. Să știi că e o întrebare destul de deep, e o întrebare destul de complexă, dar cred că dacă n-ar fi fost sportul, n-aș fi fost cine sunt acum. Adică n-aș fi avut curajul să fiu master trainer la școala de fitness, n-aș fi avut curajul să urc pe o scenă de teatru sau să mă fac de râs la televizor în fața lumii, uneori, poate. Adică n-aș fi putut face toate, n-aș fi putut lua toate aceste decizii dacă nu era sportul în spate. Așa că cred că îi dau cezarului ce al cezarului. Paul Stoicescu, mulțumim foarte mult pentru prezența în emisiune. Te felicit Mulțumesc pentru tot ce ai realizat până acum, pentru deciziile bune și pentru inspirația pe care ne-ai adus-o astăzi. Mulțumesc! Dragi prieteni, am avut bucuria să avem astăzi în platou, zic eu, un model în ceea ce înseamnă a lua o decizie pentru sport. Ne-a încurajat și vă încurajez și eu să vă gândiți la acest aspect sau să-l practicați, să luați decizii bune, să le transformați în obiceiuri. Vă mulțumesc foarte mult că ne-ați urmărit în această poveste impresionantă. Vă dau întâlnire de la ora 20 pe A7 TV, duminica, da? De la ora 20 pe A7 TV și pe YouTube, pe canalul Decizia cu Alex Badea. Abonați-vă acolo, rămâneți alături de noi. Numai bine! Viața e făcută din decizii. Unele ne definesc, altele ne schimbă. Unele ne apropie, altele ne costă. Dar toate lasă urme. În fiecare săptămână, o poveste reală. O alegere. Un moment care schimbă tot. Tu ce ai face? Urmărește Decizia cu Alex Badea în fiecare duminică seară de la ora 20 pe A7 TV și pe YouTube.